ei au fost legate de coada unui cal și târâte prin tot regatul, iar cei doi au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. A dublat în limba română actorul Florian Silaghi. Traducerea și adaptarea Marinela Maghiar. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea. A dublat în limba română actorul Florian Silaghi. Traducerea și adaptarea Marinela Maghiar. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea. A dublat în limba română actorul Florian Silaghi. Traducerea și adaptarea Marinela Maghiar. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea. A dublat în limba română actorul Florian Silaghi. Traducerea și adaptarea Marinela Maghiar. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea. A dublat în limba română actorul Florian Silaghi. Traducerea și adaptarea Marinela Maghiar. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.